Can I sit next to you? S-au întrebat cei de la Spun. Sigur că da, puteți să stați alături de noi. Asta e și ideea pentru care ne întâlnim la Espresso de Weekend. 8 și 46 de minute. Acum a venit Bogdan Pișan și o să-l ascultăm cu agenda culturală a acestei zile de duminică, 25 februarie. Orice căsnicie poate fi salvată, dar întotdeauna e nevoie de 3 și de o rețetă anume succesului. Să ia o soție nefericită, un soț nehotărât și un psiholog nonconformist. Cu ajutorul unui psihoterapeut, căsnicia se leagă sau se dezleagă. Teatrul Roșu vă propune în această seară o terapie în 3, la Club de Hub din București, de la ora 20. Nosfe începe anul șatrei cu concertul de lansare al albumului său dublu Uncle Benz. La eveniment vor fi prezenți artiștii cu care Nosfe a colaborat pe acest album, printre care Shatra Benz, Shift, Alina Eremia, Deliric, WhatsApp sau Ruby. Nosfe lansează albumul Uncle Benz chiar în această seară, la Berăria H, de la ora 21. La Casa de Cultura Sindicatelor Râmnicu Vâlcea vă așteaptă astăzi Cătălin Bordea, Ana Maria Calița, câștigătoarea Umor, și George Tănase, care vă propun din nou un show de calitate. Cătălin Bordea, Ana Maria Calița și George Tănase, așadar la Casa de Cultura Sindicatelor din Râmnicu Vâlcea, de la ora 20. Teatrul Indart vă propune un pariu pe Charlie. Ce se poate întâmpla atunci când soacra e tot timpul în vizită sau când o fostă prietenă vine pe neașteptate în vizită împreună cu mama ta? Situații incendiare care se lasă cu robote de râs și voie bună, pariu pe Charlie sau când își bagă soacra nasul. La Club Quantic din București, intrarea Grozăvești, de la ora 20. Semnal M îmbină extrem de firesc elementele rock cu structuri muzicale folclorice transilvanene. Astăzi, la mai bine de 4 decenii de la înființare, sunt considerați clasici ai rockului și pionieri a unui gen ce avea să se numească la un moment dat etno-rock. Semnal M vor fi din nou live la Dines Irish Pub and Grill din Brașov, de la ora 20:30.
de fado, care a concertat de curând la Sala Palatului din București, este un om deosebit, o interpretă de fado, o persoană care vrea să fie un om bun, un om obișnuit care își iubește familia și vrea să fie fericită. Toate acestea le-a aflat Micaela Platon într-un interviu în exclusivitate. Îl ascultăm și noi. Sunt întâlniri de tot felul în viață, unele cu adevărat magice, atunci când oamenii se dezvăluie fără măști, cu fețele lor adevărate, umane, autentice. O astfel de întâlnire a fost cu Marisa, regina fadoului, o ființă de lumină care a acceptat să ni se dezvăluie în exclusivitate, într-atât cât să înțelegem de plin felul în care se dăruiește pe scenă până la ultima vibrație. Asta într-o discuție care iese din tiparele unui interviu formal și pe parcursul mult mai multor minute decât erau prevăzute. Minunată energie, excepțională voce, trăire pe scenă într-un cuvânt și sunet, fără limite. Aceasta este Marisa. It is Marisa. Numele este Marisa pentru că în românește avem diminutivul de la Maria, care este Marița. Numele tău vine și el de la Maria sau e un nume diferit în portughez? Marisa, vreau să-ți vorbesc despre dor. Dor este cuvântul românesc ce definește un sentiment pe care nicio altă limbă nu-l poate exprima la fel de complet. Ai auzit de el? Dor este un amestec de dorință, durere, pierdere, lipsă. Cred că este aproape la fel cu un cuvânt pe care îl avem în portugheză, care este saudade, exact. Maybe, poate pentru că sufletul nostru simte acest dor, publicul vibrează așa la concertele tale, pentru că este capabil să simtă emoțiile astea pe care fadoul ni le aduce. Da, abia acum că mi-ai spus despre asta, înțeleg de ce aici oamenii mă primesc în modul ăsta și, într-adevăr, înțeleg. Este extraordinar și stilul de viață este și el similar cu al portughezilor. Exact, până și cultura e asemănătoare. The way of living is very similar to the Portuguese. Noi avem și doina, care este, ca și fadoul, înscrisă în patrimoniul imaterial UNESCO și este un fel de expresie muzicală pentru dor. Expression of dor. Fiecare album reflectă un anumit status al existenței artistului. Dacă ne gândim la Mundo, care are ritmul de jazz, folk și flamenco, care este statusul tău interior acum? Care sunt obiectivele tale ca femeie, mamă, artistă? Cred că obiectivul principal al fiecăruia este să fie fericit. Și eu vreau să fiu fericită. Vreau să fiu o persoană mai bună. Ăsta este scopul meu principal. Vreau să-i fac pe oameni să parcurgă aceste emoții prin muzica și vocea mea. În ce crezi ca om? Și nu e doar vorba aici despre religie. Cred în Dumnezeu, tot. Cred că El este copilotul meu. El, de când mă știu, Dumnezeu a fost parte din viața mea, în fiecare zi, cu fiecare pas,